Am văzut cum stă treaba cu arcanul personal și acum am zis să mai vă arăt încă o dată al doilea calcul, cum vă puteți afla arcanul personal pentru 2026. Da? Am zis să vi-l mai arăt încă o dată. Deci vom trece ziua, luna și anul 2026, după care vom face reducerile cifră cu cifră, până ajungem la un număr format maxim din două cifre până în numărul 22 inclusiv. Ce trece de 22, adică 23, 24 și așa mai departe, va trebui din nou să-l reducem. Și ca să fiu mai explicită, nu știu, aici să zicem că avem o dată de naștere și în loc de 18 să zicem că ne dă, nu știu, 23, poftim, da? Atunci va trebui să-l reducem, 2 plus 3, care ne va da 5. Și în cazul ăsta, 5 este arcanul personal pentru anul 2026. Dacă ne dă 22, atunci îl lăsăm așa. De ce? Pentru că avem arcan major cu numărul 22, care este nebunul. Zise toate acestea, haideți să vedem cu ce vine fiecare arcan personal pentru anul 2026. Și începem cu arcanul personal pentru anul 2026 cu numărul 1. Da? Haideți să-i spunem mai simplu, anul personal cu numărul 1. Da? Ca să nu mă tot repet. Deci anul personal cu numărul 1, care reprezintă magicianul și care ne spune așa, cei cărora va ieșit acest an personal, ne vorbește de un an de începuturi. Un an de începuturi, un an de inițiativă, de manifestarea dorințelor, a proiectelor noi. Este un an pentru voi care vine cu o energie foarte puternică, foarte favorabilă acțiunii și aș spune că de-a lungul acestui an veți simți așa un impuls în a acționa, în a crea, în a vă afirma. De asemenea, este un an în care proiecte noi pot începe sau de asemenea pot apărea schimbări foarte importante. O atenționare pentru acest an, pentru voi, dragilor, este la impulsivitate. Nu vă supraestimați puterea personală, adică nu considerați sunt cel mai tare și nu se poate mai tare decât mine. De asemenea, nu acționați, nu vă riscați să acționați fără să aveți un plan stabilit. Este un an în care poate unii dintre voi trebuie să învățați să vă folosiți resursele, să vă folosiți abilitățile cu multă înțelepciune și poate că n-ar fi rău să vă dezvoltați sau să lăsați cumva creativitatea să se dezvolte și dorința aia de a fi autonomi, de a fi cumva pe picioarele voastre. Mergem mai departe și trecem la anul personal 2. Da? Deci, care este arcanul personal pentru anul 2026? Pentru cei care la cel de-al doilea calcul v-a dat 2. O să-i spun an personal ca să fie mai ușor. Deci, anul personal cu numărul 2 o avem pe Marea Preoteasă. Marea Preoteasă care ce ne spune? Că pentru voi, dragilor, 2026 este un an de introspecție, de reflexie, de acumulare de informații și în același timp și de înțelepciune. Se pare că în acest an se poate accentua capacitatea voastră de a observa, de a discerne. Posibil de-a lungul anului să simțiți nevoia din când în când să vă retrageți, dar nu pentru că bateți în retragere, ci pentru simplu motiv că vreți să vedeți, să aveți o mai bună claritate a lucrurilor.
Este adevărat că este un an și la voi de provocări. De ce? Aveți tendința posibil să deveniți mai pasivi, să ezitați atunci când e vorba de luat decizii, să, nu știu, să treceți de la... să aveți așa oarece teamă în a vă expune. Aș spune că este un an în care voi va trebui să învățați să vă ascultați intuiția, să vă integrați acea înțelepciune interioară, mai ales atunci când aveți de luat decizii concrete. Cumva, aș spune că este un an în care în afară de faptul că trebuie să aveți mai multă încredere în propria intuiție, dar bine ar fi să nu depindeți de alții. Să nu depindeți de alții și, desigur, un an în care trebuie să știți cât să spuneți, cui să spuneți, când să spuneți și dacă să spuneți. Da? Folosiți-vă intuiția, dar în același timp și această înțelepciune internă. Ce înseamnă înțelepciunea internă? Înțelepciunea o putem dobândi în urma experiențelor proprii, da? Sau în urma studiului, în urma a ce simțim noi că este corect, că este bine. În cazul de față, anul 2026 pentru voi, dragilor, care aveți un an personal cu numărul 2, trebuie să integrați cumva această înțelepciune internă, mai ales atunci când trebuie să luați decizii, dar nu decizii de-astea aleatorii, vai, dar ce o să fac, o iau pe aia, o iau pe ailaltă, când este vorba de strict de situații concrete. Ar fi bine să vă ascultați intuiția și această înțelepciune internă. Mergem mai departe și am ajuns la cei care, normal, celui de-al doilea calcul va da numărul 3, atunci anul vostru personal cu numărul 3 este Împărăteasa. Ei, dragilor, Împărăteasa spune așa că va fi un an foarte creativ, foarte armonios și aș spune că relațiile voastre vor fi destul de pozitive. Poate că voi veți simți nevoia mai mult ca niciodată să vă conectați cu ceilalți, să manifestați iubire, să manifestați creativitate, să vă doriți mai mult, poate din punct de vedere financiar. Doar că, desigur, vine și cu un avertisment. Anul acesta pentru voi, riscul se concentrează cumva pe acele dorințe materiale. Nu acordați mai multă atenție decât ar trebui pe lucruri materiale sau pe o anumită dependență de natură emoțională. Cumva, așa mai pe înțelesul tuturor, este bine să avem bănuți, dar să nu ne axăm decât pe acest lucru. Cum, de asemenea, la nivel, poate, sentimental, cum să zic eu, încercați să nu depindeți, din punct de vedere emoțional, poate de alte persoane. Așa, în general, e un an propice să vă dezvoltați creativitatea, să vă consolidați relațiile, să atrageți prosperitatea în viața voastră și, de asemenea, să faceți ca lucrurile să decurgă cât mai armonios. Deci mai spune că pentru voi, dragilor, e posibil ca o dorință arzătoare relaționată cu familia, poate cu vreun copil, să aibă șanse mari să devină realitate în acest an. Am ajuns la anul personal 4. Pentru cei care, în urma celui de-al doilea calcul, va ieși 4, atunci arcanul vostru anual, ca să zic așa, este Împăratul.
Ei, dragilor, împăratul este un an de structură, de organizare, de planificare, de consolidare a propriei voastre autorități. În general, în acest an vei fi îndemnat să crești, dar într-un mod disciplinat, responsabil. Poate că vei simți nevoia, mai mult ca oricând, de-a lungul anului, să fii mult mai ordonat, să ai un anumit control asupra vieții tale sau asupra unei situații. Desigur, vine acest an, vine și el cu avertismentele lui, că nu toate sunt roz. Atenție mare la rigiditate, la să nu vă impuneți, cum să spun eu, autoritatea în exces, da? Ca să nu zic eu vreo tâmpenie. Cumva să aveți grijă la această tendință de a controla totul într-un mod foarte excesiv. Alminteri, anul pentru voi, dragilor, vă poate ajuta să vă folosiți această autoritate, această putere într-un mod echilibrat și în felul ăsta să vă stabiliți fundamente solide pentru viața voastră. E posibil pentru unii dintre voi acest an să implice și, nu știu, poate joburi sau contacte cu anumite autorități sau cu anumite personaje care poartă o uniformă. Dar în mare parte e legată ori de armată, ori de poliție, în general tot ce ține de autoritate, ordine, organizare, un anumit, cum să zic eu, uite că, sau o anumită poziție socială, de asemenea, și chiar și pe partea banilor. Organizarea te va ajuta extraordinar. Mergem mai departe. Pentru cei care în urma celui de-al doilea calcul v-a dat 5, atunci anul personal pentru voi, sau arcanul anului 2026 pentru voi, este Marele Preot. Ei, dragilor, e un an plin de valori spirituale, de tradiție, de ghidare morală. Anul acesta posibil să puneți mai mult accent pe anumite reguli, pe învățare, pe inițiere, în mare parte e adevărat, în cunoștințe de-astea spirituale, dar, desigur, vine și cu atenționare. Fiți atenți, nu deveniți rigizi în anumite credințe sau să vină un soi de fanatism, de dogmatism, da? În care să spui trebuie făcut numai ca mine și numai ca mine și nici cum altfel. Așa că se cere un pic de flexibilitate, dragilor, în acest an pentru voi. E posibil de asemenea să fiți tentați în acest an să vă conformați excesiv la anumite reguli. Și în felul ăsta să deveniți oarecum dependenți de respectivele reguli. Ca și cum ai zice, dacă în fiecare dimineață îmi beau cafeaua, eu dau un exemplu, nu e tocmai, știu că e tocmai cel mai bun, dar ca să mă fac oarecum înțeleasă vis-a-vis de această, cum să zic eu, acest conformism excesiv, da? Deci dacă eu am spus dimineața să bea cafeaua, se mănâncă un croissant și pe urmă să merge la muncă, domne, nu ieșiți din regula asta și nu numai că o impuneți celorlalți, e posibil să vă impuneți vouă. Regulile sunt bune, nimic de zis, dar de multe ori ele se schimbă în funcție de timp, de situație, de persoane, de loc, da? Că dacă stăm să o luăm așa, imaginați-vă să fi trăit și în ziua de astăzi cum trăiau săracii oamenii ăia de Neandertal sau de Evul Mediu. Unde ajungeam? Ele s-au schimbat pe măsură ce a trecut timp, așa că fiți flexibili în acest an. Ce ar mai fi de spus vis-a-vis de acest an personal 5? Aș mai spune că aveți puterea de a vă consolida
atât din punct de vedere moral, spiritual și e posibil ca de-a lungul acestui an ori să deprindeți, ori să vă dezvoltați acea capacitate de a ghida, de a influența pozitiv pe ceilalți. Da? Adică nu e rău, zic. Mergem mai departe și am ajuns la anul personal cu numărul 6. Pentru cei care, în urma celui de-al doilea calcul, v-a dat 6, atunci arcanul major pentru anul 2026 pentru voi, dragilor, este 6. Îndrăgostiții. Ca și an personal, e un an de alegeri importante, mai ales dacă vorbim de relații. Eu aș spune că va prima foarte mult, va fi important pentru voi armonia și echilibrul ăsta afectiv. Vei pune mult mai mult accent pe relațiile tale și pe acel moment în care trebuie să iei decizii. Le vei lua, dar le vei lua cumva ținând cont atât de inimă cât și de rațiune. Este ceva foarte important. De ce? Pentru cei care aveți un an personal 6 cu acest arcan major, că de-a lungul acestui an, mai ales pentru cei care sunteți singuri în mod special, poate să apară o întâlnire semnificativă sau chiar o schimbare în cuplu. Desigur, vine și cu un avertisment, la fel ca și la celelalte arcane. Atenție la anumite temeri. Temeri legate de pierdere, de pierderea cuiva, la dificultatea în a face alegerea corectă. Acest an pentru voi poate fi un an în care să vă dați seama în mod conștient ce relații vă aduc echilibru emoțional și cumva veți căpăta o mai bună claritate în momentul în care trebuie să faceți anumite alegeri. Pentru cei care, după cel de-al doilea calcul, le-a dat numărul 7, anul personal pentru voi pe 2026 este carul. Da? Sau energia, mai bine zis, a arcanului major, carul. Dragilor, pentru voi 2026 este un an de acțiune, de progres, de o mai bună mobilizare a propriei voințe, a disciplinei. Este un an în care determinarea și dorința voastră de succes va crește și aș spune că, mai ales pentru cei care poate și arcan personal aveți tot numărul 7, e posibil și acest lucru, să căpătați, ca să zic așa, îmi cer scuze, mă tot că e încă pe gât. Să acționați cu o voință și cu o disciplină foarte puternică, ceea ce vă va ajuta să nu vă lăsați ușor descurajați. Desigur, avertismentul pentru voi este acela de a vă menține un echilibru între ambiție și control. Încercați să evitați agresivitatea, competiția excesivă, rigiditatea, nu stați, cum să spun eu, să fiți rigizi în decizii, în felul de a vorbi, adică nu vreau să ascult nicio părere, nu mă interesează, eu asta văd, asta fac, da, cumva să nu cădeți în această rigiditate. Și eu aș mai spune că acest an pe voi vă poate ajuta să vă crească oarecum acea capacitate de a conduce. De a conduce mult mai perseverenți și este un an care încet, încet
dacă veți reuși să țineți în echilibru această energie, vă poate orienta chiar către un succes important. Mergem mai departe pentru cei care în urma celui de-al doilea calcul v-a dat numărul 8, atunci anul vostru personal pentru 2026 este forța. Sau mai bine zis, arcanul vostru personal pentru 2026 este forța. Dragilor, forța ca și an personal ne vorbește de un an de foarte mult curaj, de o stăpânire de sine și de o energie pozitivă foarte bună. Este un an care pe voi vă va ajuta să creșteți în primul rând, dar în același timp să vă crească și capacitatea de a înfrunta anumite provocări cu mai mult calm, cu mai multă încredere și desigur avertismentul pentru voi ar fi acela că un pic de atenție la tendința asta de a controla excesiv. Pentru că, într-un fel sau altul, poate apărea acel risc de frustrare, da? Mai ales atunci când lucrurile nu merg bine sau nu merg conform planului pe care tu ți l-ai făcut. Da? Deci, controlul excesiv nu e bun anul ăsta. De asemenea, e un an în care se pot consolida anumite echilibre sau un anumit echilibru între putere, între blândețe, iar, mare atenție, succesul poate veni în acest an prin multă perseverență. Prin multă perseverență. Mergem mai departe și pentru cei care, în urma celui de-al doilea calcul, pentru a vedea care este arcanul vostru personal pentru anul 2026, v-a dat numărul 9, da? Deci ca și an personal, voi sunteți într-un an personal cu numărul 9, avem pâsnicul. Dragilor, anul 2026 pentru voi este un an introspectiv. Este un an de reflexie, de căutare interioară. Probabil că de-a lungul acestui an cumva crește dorința asta de a te retrage, de a căuta înțelepciunea, de a căuta soluțiile cumva pornite de la interior. Avertismentul pentru voi, pentru acest an, este acela de a nu te izola prea mult, de a nu petrece într-o singurătate prea excesivă, pentru că asta îți poate aduce dificultăți în comunicarea cu ceilalți. Iar, per general, așa, acest an poate să-ți aducă claritate interioară, să-ți descoperi propriile valori și cred că cel mai important în acest an, poate chiar această singurătate, dar mare atenție, nu dusă la extrem, pe voi vă poate ajuta să găsiți răspunsuri la niște întrebări foarte profunde, foarte importante pentru voi. Noi mergem mai departe și haideți să vedem pentru cei care în urma calculului, celui de-al doilea calcul, da, ca să aflăm arcanul personal pentru anul 2026, dacă va da numărul 10, atunci voi, dragilor, sunteți într-un an personal guvernat, ca să zicem, dominat de acest arcan al roții norocului sau roata destinului, da? Atunci, acest an pentru voi, cei care aveți numărul 10, la cel de-al doilea calcul, este un an de schimbări. Un an de schimbări, de șanse, de o mai bună adaptare la tot ce este imprevizibil. Este un an pentru voi în care flexibilitatea voastră și abilitatea voastră
de a naviga așa prin tot felul de situații diferite și total neașteptate, această flexibilitate crește. Desigur, avertismentul pentru voi este acela de a fi un pic mai atenți când sunteți nesiguri, a fi atenți când treceți prin tot felul de temeri care vă pot dificulta să acceptați o anumită schimbare esențială, dar, per general, să știți că este un an în care puteți învăța să profitați de oportunități, să vă adaptați foarte rapid la diferite circumstanțe și, de obicei, să obțineți acea capacitate de a reveni la normal, indiferent că treceți prin evenimente stresante, cumva veți învăța. Anul ăsta e un an în care vă va ajuta să depășiți, dar în același timp și să învățați din anumite evenimente, indiferent cât sunt ele de stresante. În felul ăsta aduce o dezvoltare foarte, foarte bună, da? Voi deveniți mult mai puternici. Am ajuns și la arcanul cu numărul 11, da? Pentru cei care în urma celui de-al doilea calcul v-a dat 11, atunci energia lui 2026 pentru voi este energia justiției. Anul 2026 pentru voi, dragilor, este un an de echilibru, un an cu mai multă claritate, cu mai multă responsabilitate și un an, aș spune, justițiar. De ce? Pentru că se va pune accent pe acele decizii corecte. Se va pune accent pe rezolvarea unor conflicte, dar în același timp pe menținerea integrității. Încercați în acest an să faceți lucrurile cât mai corect, într-un mod cât mai just posibil. Este un an în care trebuie să acordați un pic mai multă atenție la un exces de analiză. Da? Când tot evaluați și analizați și iar evaluați, da? Cumva trebuie foarte mare atenție la aceste momente. De asemenea, dacă apare, trebuie să luați anumite decizii și voi ziceți, nu sunt sigur dacă e decizia bună, dar dacă e aia greșită, dragilor, indiferent de decizii, că pot fi decizii inspirate și mai puțin inspirate, da? Sau cum le spunem noi, mai simplu, greșite sau bune. Și alea greșite, dacă ai teamă că vei greși, de fapt nu avansezi cu nimic. Se merge pe premiza decât să nu fi încercat și de fapt să nu știu niciodată care ar fi fost rezultatul, asta e. Poate să fie într-adevăr o decizie greșită, se poate dovedi la final că ar fi o decizie greșită. Dar de fapt asta vine, cum să spun eu, nu ai de unde să știi până nu o iei, dacă a fost o decizie greșită sau nu. Iar acest an pentru voi, dragilor, poate aduce această frică, această teamă că dacă nu e decizia bună. Dar de asemenea e un an în care voi vă puteți dezvolta foarte bine discernământul, să faceți diferența între rațiune și emoție, și e un an în care vă veți cunoaște voi mai bine pe voi, valorile voastre personale. Vă veți da seama de fapt ce vă caracterizează pe voi. Și în momentul în care îți dai seama de acest lucru, înveți să-l și accepți. Am ajuns la numărul 12.
Pentru cei care în urma celui de-al doilea calcul le-a dat 12, la voi, dragilor, anul 2026 este anul spânzuratului. Anul spânzuratului care ne vorbește de un an de introspecție, de un an în care nu o să vă grăbiți deloc. Veți suspenda o acțiune, veți face o schimbare de perspectivă, poate veți deveni un pic mai răbdători sau situația vă va face să deveniți un pic mai răbdători și veți deprinde o capacitate de a privi lucrurile un pic diferit. Iar asta eu zic că este un lucru bun. De ce? Pentru că aveți ocazia în acest an să renunțați la ceea ce nu vă mai servește. Avertismentul pentru voi pentru acest an 2026 este acela de a nu întârzia lucrurile mai mult decât trebuie. A nu le amâna mai mult decât trebuie. A nu ezita și a nu avea teamă de a acționa. Anul acesta vă poate învăța să vă eliberați de vechi tipare, de obiceiuri vechi și te poate ajuta să vezi cu mai multă claritate și să găsești soluții într-un mod cu totul și cu totul neașteptat, foarte surprinzător. Am ajuns la numărul 13. Deci pentru cei care în urma celui de-al doilea calcul va da 13, energia lui 2026 este energia arcanului major, moartea. Ei, dragilor, pentru voi se pare că este un an de transformare, de sfârșituri, de finaluri, dar și de noi începuturi. Eu aș spune că veți pune foarte mult accent în acest an pe eliberarea de trecut și pe o renaștere personală. Vreți să vă transformați sau poate veți fi obligați să vă transformați. E adevărat, avertismentul pentru voi este tocmai acesta: nu vă opuneți schimbării. Nu trebuie să vă fie teamă de pierderi, de necunoscut, pentru că este un an în care voi puteți învăța să acceptați că există anumite cicluri ale vieții, că există anumite etape, că de fiecare dată te poți reinventa, te poți transforma atât pe tine, cât și situațiile dificile prin care poți trece. Iar ce este cel mai important, aceste situații dificile le poți transforma în șanse bune și în oportunități bune pentru tine. Mergem mai departe și am ajuns la numărul 14. Pentru cei care în urma celui de-al doilea calcul va da 14, anul 2026 este un an guvernat de către moderația. Dragilor, pentru voi anul 2026 este un an de echilibru, un an de armonie, un an de sinteză, în care vei face o paralelă foarte bună între energii opuse. Este un an în care voi vă puteți crește capacitatea de a combina idei, de a combina planuri, de a face compromisuri benefice, de a media conflicte, de ce nu? Desigur, avertismentul pentru voi spune în felul următor că nu trebuie să deveniți pasivi. Încercați pe cât posibil să evitați perioadele astea de indecizie. Vai, dar nu știu ce să fac. Știți cum e, că e perfect normală, dar nu întârziați foarte mult. De asemenea, încercați, nu știu, această indecizie, această pasivitate. Ei, lasă că și ce dacă, că se rezolvă de la sine. Nu este chiar indicată în acest an pentru voi. De ce? Pentru că vă poate dificulta
acele situații în care voi trebuie să luați inițiativă. În rest, aș spune că este un an foarte bun în care voi să vă dezvoltați răbdarea, iar lucrul ăsta nu face altceva decât să vă aducă mai multă armonie în relațiile voastre, indiferent că sunt ele sociale sau sentimentale, și eu aș spune că vă poate ajuta tare mult să vă atingeți acel echilibru din interiorul vostru, un fel de calmitate internă în acest an. Am ajuns la arcanul cu numărul 15. Pentru cei care în urma celui de-al doilea calcul le-a dat 15, anul 2026 pentru voi este un an de confruntare. Este un an destul de provocator, dar cred că cel mai important, 2026 pentru voi o să vă confruntați cu tentații, cu atașamente, cu dorințe puternice. Eu aș spune că este un an în care voi aveți șansa, prin conștientizarea anumitor lucruri care poate v-au limitat, anumitor dependențe, anumitor pasiuni, în momentul în care te confrunți cu ele, cu toate aceste tentații, atașamente, dorințe, pasiuni, dependență, da, parcă cred că m-am repetat, cumva îți vei da seama, vei avea ca un moment de revelație și îți vei da seama, stai, că aici trebuie să pun limite, la persoana asta toxică trebuie să pun limite, trebuie să scap de viciul ăsta. Trebuie să nu mai mă las tentat de unul și de altul sau de un anumit obiect sau de un anumit obicei. Avertismentul pentru voi. Există riscul în a vă obsesiona cu ceva. Există riscul de a încerca să controlați până la manipulare o anumită situație. Iar asta poate transforma din voi, sau vă poate aduce, mai bine zis, o dependență toxică față de cineva, față de un obicei, față de o situație. Este un an, într-adevăr, care o să vă pună foarte puternic la probă. Dar voi aveți ocazia în acest an să învățați să vă eliberați de tot ceea ce vă limitează. Să învățați să transformați toată această energie a pasiunilor, a tentațiilor, a dependențelor în scopuri constructive, dragilor. Este într-adevăr pentru voi, nu este, să zicem, un an foarte ușor, dar așa cum am mai spus, acesta este ciclul vieții și cu fiecare an, și nu numai cu fiecare an, de multe ori cu fiecare zi pe care o trăim, putem să progresăm, putem să facem ceva mai bun sau să ne dezvoltăm și mai mult. Mergem mai departe și următorul număr îl avem 16, pentru cei care în urma celui de-al doilea calcul v-a dat 16. Energia lui 2026 este turnul. Ca și an personal, pentru cei care v-a dat acest număr 16, trebuie să spun că este un an de schimbări bruște. E posibil să aveți parte de anumite crize destul de brusc apărute sau pur și simplu revelații neașteptate care parcă vă vor trezi așa. Unii dintre voi chiar puteți avea o trezire profundă care vă va face să reevaluați o situație de rădăcini sau să faceți o nouă restructurare bruscă în viața voastră. E posibil ca pentru unii dintre voi acest an să aveți parte poate de situații care se termină, indiferent de ce aspect al vieții vorbim. Putem vorbi de orice aspect al vieții, profesional, sentimental, dar
ar trebui să acordați mai multă atenție în acest an la impulsivitate și la foarte mult stres. De ce? Pentru că vă puteți pierde foarte ușor controlul. Așa, anul este un an care te poate învăța că uneori este bine să accepti imprevizibilul în așa fel încât să te poți adapta, să te poți reconstrui atât pe tine, cât și anumite situații din viața ta. Și eu aș mai adăuga că este un an, dragilor, în care nu tot ceea ce îl percepi ca fiind rău, asta înseamnă că este rău para siempre, este rău pentru totdeauna. De multe ori experiențele nefaste, ca să zic așa, vin cu un anumit scop. Am ajuns la numărul 17. Pentru cei care, în urma celui de-al doilea calcul, v-a dat 17, atunci energia anului 2026 pentru voi este energia arcanului major Steaua. Dragii mei, anul 2026 pentru voi, ca și an personal, este un an de speranță. De speranță, de inspirație, de vindecare. Se pare că acest an pentru voi veți avea șansa să vă, nu știu, e un an care într-un fel sau altul vă crește optimismul, dar vă crește și creativitatea și dorința de a ajuta, de a inspira pe ceilalți. Cred că singurul avertisment pentru voi, dragii mei, în acest an 2026 este acela de a nu idealiza exagerat pe nimeni sau vreo situație. Pentru că asta vă poate duce la o lipsă de pragmatism. Adică, cumva, vă veți baza mai mult pe teorie și nu pe practică. Și asta nu e bine. Da? Pentru că cumva vă blochează sau cel puțin vă duce în dificultatea de a transforma acele idei, că degeaba ai idei bune dacă nu le și poți concretiza. Da? Asta ar fi avertismentul. În ceea ce privește așa, per general, se pare că sunteți mult mai inspirați, aveți șansa să vă vindecați și la nivel personal și eu aș spune că cred că cel mai important că e un an în care voi chiar puteți să atrageți șanse bune, oportunități foarte pozitive pentru voi. Mergem mai departe și am ajuns la numărul 18. Pentru cei care în urma celui de-al doilea calcul le-a dat 18, energia pentru anul 2026, dragilor, pentru voi este luna. Luna, ca și an personal, este un an de intuiție. Este un an al subconștientului și al emoțiilor profunde, da? Se pare că veți pune mare accent pe sensibilitate, pe descoperirea acelor adevăruri ascunse, cu atenționarea, desigur, să fiți un pic atenți la ceea ce vouă vă creează confuzie, la acele iluzii care rămân în faza de iluzii și care pot dezvolta în voi anxietăți sau chiar manipulări din partea altora. Este un an bun în care voi puteți învăța să distingeți realitatea, deziluzie și să vă gestionați un pic mai bine emoțiile, dar și intuiția. Zic că nu e chiar atât de rău. Am ajuns la cel de-al 19-lea arcan. Pentru cei care în urma celui de-al doilea calcul matematic v-a dat 19, energia
anului 2026 pentru voi este energia soarelui. Energia soarelui, un an personal al soarelui, ne vorbește de un an cu foarte mare energie, cu foarte mare vitalitate, cu o încredere în voi înșivă foarte mare, cu optimism, cu vă crește dorința de a vă afirma. Totuși, toate bune și frumoase, avem și aici un avertisment, și anume, încercați să nu fiți sau să nu gândiți superficial. Evitați pe cât posibil vanitatea. Evitați pe cât posibil dorința de aprobare din partea celorlalți. Ca și cum, adică trebuie să te mulțumești tu cu tine, să vibrezi cu această energie atât de faină, atât de frumoasă. Nu trebuie să vină nimeni din exterior să spună, vai, dar ce strălucești. Deci, cumva, evitați pe cât posibil în acest an să, să vă aprobe ceilalți din jur. Sau, de aici provine și vanitatea asta, să stai mereu, stai că trebuie să mă laude, aștept acum că vine să mă laude. Nu sunt bune așteptările astea în acest an. De-al minteri, anul 2026 pentru voi, dragilor, este un an cu realizări semnificative. Puteți avea parte de recunoaștere, poate chiar și la nivel de carieră, de profesie sau chiar și în familie, de ce nu? Iar voi, dragilor, puteți avea un impact pozitiv, nu numai asupra voastră acest an, să aibă un impact pozitiv, ci și voi să aduceți aceste lucruri pozitive și chiar asupra celor din jurul vostru. Așa că nu e rău deloc. Încet, încet ne apropiem de final, dar deocamdată suntem la numărul 20. Pentru cei care în urma celui de-al doilea calcul v-a dat 20, atunci anul 2026 pentru voi, dragilor, este un an personal în care anul personal al arcanului major judecata. Este un an de reevaluare, de a avea mai multă responsabilitate, posibil chiar să aveți perioade de transformări spirituale, în care veți pune foarte mare accent pe asumare, atât a deciziilor voastre, cât și cumva pe învățarea din propriile experiențe, pe iertare atât de necesară atât pe voi cât și pe alții. Avertizarea pentru voi, dragilor, în acest an este acela de a nu vă autocritica exagerat. Pentru că asta poate să vă aducă niște dificultăți. În primul și în primul rând, în a vă ierta pe voi înșivă sau în a ierta pe ceilalți și în felul ăsta să reușiți în sfârșit să treceți peste trecut. Trebuie să vă spun un lucru care l-am experimentat pe propria mie piele. Nu stau acum să vă spun neapărat contextul, dar în momentul în care ți se spune trebuie să ierți pe cutărică, că dacă ții în continuare ura asta, râca asta, nu merge bine. Indiferent cât rău ți-a făcut, trebuie să ierți. Și sunt sigură că acum mulți dintre voi s-ar repezi repede la comentarii. Ce să-l iert pe Vasilica, ce să-l iert pe Ionica, că uite ce mi-a făcut nenorocitul, nenorocita. Nu e vorba de asta, dragilor. Pentru că din gură putem spune că nu ne doare. Da, domne, îl iert pe cutărică. Știți cum puteți să vă dați seama dacă într-adevăr ați putut să iertați cu adevărat pe cineva? Mie mi s-a întâmplat. Vă mărturisesc, sincer, mi s-a întâmplat și așa este. Dacă spui, de exemplu, da, domne, bine, hai, uite, îl iert pe Cutărescu, dar numai când îi pronunț numele, nici măcar
Poate nu trebuie să-l pronunți verbal, numai când te gândești la numele ăla. Simți așa cum te încălzești și simți așa o răzbunare și o stare de nervi, tu degeaba spui că l-ai iertat, că de fapt tu nu simți această iertare. În momentul în care nu trebuie neapărat să o spui altora, în gândul tău, asta e. Îl iert, dă-l încolo, ai. Ce a fost, a fost. Eu de la ce să stai eu să mă încarc cu energie negativă când aș putea foarte bine, mersi, să-mi văd de viața mea înainte. Și în momentul în care îi rostești numele, să nu simți nimic, abia atunci poți să spui că ai iertat cu adevărat sau că nu mai permiți acelei persoane să te mențină într-o energie negativă. Abia atunci. Pentru voi, dragilor, cei care aveți anul personal al judecății în 2026, trebuie să vă mai spun că voi toate aceste lucruri le puteți transforma foarte mult la nivel personal și într-un mod foarte profund, în așa fel încât veți obține acea claritate și acea maturitate la nivel mai ales spiritual. Iată, ne ajungi și la numărul 21, da? Pentru cei care în urma calculului, celui de-al doilea calcul, va da 21, mă scuzați, vorbi foarte mult, mă mai bâlbâi. Dragilor, voi sunteți sub energia arcanului major Lumea în 2026. Asta simbolizează un an de împlinire, un an de finalizare, de integrare a unei situații, a unei stări, a unui lucru, a unei relații. Cumva, anul acesta, dragilor, voi veți simți că ceva se completează, că ceva se realizează în sfârșit. Vei avea o mai bună conexiune și o mai bună înțelegere a acestor cicluri ale vieții. Este un an în care, eu aș spune pentru mulți dintre voi, cred că și din punct de vedere numerologic, puteți fi într-un an cu număr 9. Pentru cei care mai cunosc numerologie, nu mă apuc că facem acest video de câteva ore bune și așa nu știu câte s-au strâns până acum. Pentru că le fac separat, în așa fel să fie cât mai organizat și cât mai ușor de văzut de către voi. Dar, pentru voi, revenind la acest arcan, Lumea, care, cum să spune, sub energia căruia vă aflați voi, dragilor, cei cu numărul 21, este un an în care eu aș spune că ar trebui să fiți un pic atenți. Și anume că succes e posibil să aveți. Și lucrul ăsta să vă facă să vă culcați așa pe urechi. Și să nu mai fiți atenți, să nu mai aveți acea siguranță, acea atenție. Iar asta vă poate costa. Cum de asemenea, în momentul în care lipsesc oarecum provocări noi, la fel, să deveniți oarecum mai letargici, așa, nu se întâmplă nimic. Că acum știți cum e, bun, posibil să încheiați lucruri importante în viața voastră, nu știu, referitoare la case, proprietăți, resurse, bani, carieră profesională. Dar asta nu înseamnă că trebuie să vă și plafonați. Pentru că acest arcan, într-un fel sau altul, îți aduce împlinire personală, îți aduce recunoaștere, dar de asemenea te îndeamnă să te pregătești pentru noi începuturi. Așa că, atenție, dragilor! Am ajuns și la ultima energie pentru cei care, în urma celui de-al doilea calcul, va ieși 22, chiar dacă aici avem 0, dar este arcanul care poate fi mutat atât
înainte cât și după, da? Ca să finalizeze arcanele majore. Deci avem nebunul, energia nebunului în 2026. Ca și an personal, este un an de libertate, de explorare, de aventură, de începuturi noi, indiferent pe ce aspect al vieții vorbim. Se pare că este un an în care spontaneitatea ta să crească dorința de experiențe noi, dorința de a-ți asuma anumite riscuri. Totuși, atenție la imprudențe. Încercați să nu fiți inconsecvenți, adică să nu vă țineți de o treabă, să începeți și să o lăsați așa neterminată. Nu vă asumați în acest an riscuri inutile, negândite. Că e bine să-ți asumi un risc, dar asumă-ți-l, cum să spun eu, un pic gândit. Nu ne asumăm așa, că ne aruncăm noi de pe stâncă să vedem cum ajungem jos. Da? Trebuie luate în calcul și lucruri reale. Este un an care te poate învăța să fii curajos, curajoasă și un an în care tu poți descoperi perspective noi, poți descoperi lucruri noi care să te ajute. Este un an de pregătire, am putea să spunem, da? Un an de pregătire. Bun, dragilor, cu asta am cam terminat atât cu arcanul major personal, cât și cu arcanul anual pentru 2026. În continuare, dacă mai aveți răbdare, am zis să vă spun ceva și din punct de vedere astrologic pentru zodii de data aceasta, începând cu Berbecul până la Pești, cât un picuț așa, să vedem cu ce provocări, cu ce așteptări intrați în 2026. Imediat ne revedem zodie cu zodie. Așa cum am promis, începem cu prima zodie, cu dragii mei din Berbec. Dragilor, anul 2026 va fi un an important pentru voi, în care voi veți fi protagoniștii, sau mai bine zis, unul din protagoniștii acestui an 2026, pe lângă zodia Pești. Se pare că anul 2026 este anul tău. Cumva vei fi gazda unei petreceri planetare, da? Pentru că îl vei avea și pe Saturn și Neptun în semnul tău, și o succesiune iar de alte planete de-a lungul anului, așa că acest lucru îți aduce oportunitatea de a construi, dar a construi cu o autoritate reală, de a te compromite cu viața ta, poate mai mult ca niciodată până acum. Ca și provocare 2026 pentru voi, dragilor, vine și își cere să nu insiști în acele lupte pe care deja le-ai pierdut. Să-ți aduci aminte că cel ce pierde ceva și vrea să recupereze ce deja a pierdut, e posibil să piardă dublu. Este un an în care va trebui să transformi dificultățile în curaj, să lași în urmă gândirea aia că eu când voi ajunge mare și tare, mamă, ce o voi face, și să începi să fii deja mare acum. Cumva să lași această gândire când voi fi, când voi face și deja să spui acum e momentul, acum trebuie să fac, acum trebuie să acționez. Mergem mai departe și am ajuns la dragii mei din Taur. Dragilor, se pare că 2026 va fi pentru voi ultima mare detașare. De ce? Pentru că în sfârșit Uranus se pregătește să iasă din semnul tău și în felul ăsta îți dă oportunitatea finală să te eliberezi fără să aștepți ca ceva să se rupă sau ca ceva să se distrugă, da? Cumva să nu te mai simți așa încorsetat, legat.
Provocarea lui 2026 pentru voi, dragilor din Taur, ar fi să încercați pe cât puteți să evitați încăpățânarea și să nu rămâneți în acele situații, indiferent că sunt de muncă sau de relație, până când acestea efectiv explodează. Adică în momentul în care vedeți că ceva nu e în regulă, știți cum e, fiți atenți și nu stați chiar până când face boom. Asta ar fi provocarea. Ca și așteptări, ca și speranțe, 2026 pentru voi, spune în felul următor: folosește-ți acele instrumente creative. E posibil ca aceste instrumente voi, sau aceste abilități, mai bine zis, să le fi descoperit încă de acum 7 ani sau în ultimii 7 ani, mai bine zis. Așa că este timpul să îți trezești creativitatea și să îți valorezi propriile resurse și propriile abilități, da? Pe care le-ai dobândit de-a lungul ultimilor 7 ani. Trecem la dragii mei din Gemeni. Dragilor, 2026 vine cu o mare revoluție mentală și foarte accelerată, așa. Se pare că cu intrarea definitivă a lui Uranus în zodia voastră până în 2032, mintea ta va fi așa ca o mare de idei și cumva vei simți o accelerare creativă enormă. Provocarea lui 2026 pentru voi, dragilor din Gemeni, este aceea că ar trebui să ai un pic mai multă grijă anul acesta de sistemul tău nervos. De ce? Pentru că altfel atâta energie vă poate arde cablurile. Da? Cu ghilimele de rigoare. Mai ales dacă nu vă odihniți și dacă nu vă alimentați bine. Asta, mai pe înțelesul tuturor, cu arsul cablurilor, este acela că puteți ceda la nivel neuronal probleme cu partea asta capului, cu sistemul nervos, așa că provocarea pentru voi, dragilor, implică odihnă și o alimentație un pic mai adecvată usurii, pentru că se pare că din punct de vedere mental, intelectual, veți fi foarte solicitați în acest an. Acum, care ar fi, să zicem, așteptările, speranța cu care vine 2026? Permite ideilor să aterizeze. Nu le da la o parte. Ce idei îți vin în minte, lasă-le să aterizeze. Vor fi perioade în care Mercur va fi retrograd în semne de apă, iar acest lucru îți va cere să te conectezi un pic mai mult cu emoțiile, cu proiectele tale, da? Dar în același timp te poate ajuta. Te poate ajuta să concretizezi anumite proiecte, dar să le concretizezi la modul real. Da? Să nu mai rămână în faza decât de proiect. Să le poți concretiza și să devină o realitate materială. Este ca o fuziune între aer și apă, da? Care te poate ajuta de-a lungul acestui an 2026. Am ajuns la dragii mei din Rac. Dragii mei, voi anul ăsta 2026 sunteți foarte hotărâți să vă construiți propriul vostru cuib. De ce? Pentru că Saturn intră în zona voastră de reușită și de vizibilitate și cumva parcă viața așa te întreabă: încă te ocupi la maxim de familie, încă sau ești pregătit să-ți creezi propriul imperiu? Da, e așa un mod de a zice, da, cum viața așa vine la voi și vă întreabă: ce faci, tot cu... Era o vorbă, îmi plăcea mie, de la Ai Umor, zice, tot așa, așa și la voi. Când te apuci să-ți construiești propriul tău cuib, propriul tău imperiu?
Provocarea pentru voi în 2026 spune așa, că ar trebui să încetezi să repeți obiceiuri familiare din cauza unei loialități destul de oarbe. Cam asta ar fi provocarea pentru voi, dragilor. Jupiter, în acest an 2026, te îndeamnă să ai curajul, să ieși în lume, Trebuie să vă spun că reușitele voastre în 2026 vor depinde foarte mult de crearea propriei tale vocații, propriului tău lucru, dar într-un mod foarte serios și, desigur, nici nu mai spun creativ, că ai de unde, slavă Domnului. Da? Dar este momentul, se pare, să te ocupi, să investești, ca să zic așa, pe ceea ce tu îți dorești, în propria ta familie. Pentru că mulți dintre voi probabil că au făcut-o pentru familia de origine sau pentru alții și mai puțin pentru voi. Deci este un an care te provoacă efectiv să-ți construiești tu ori propriul tău cuib, ori propriul tău imperiu. Ei, și am ajuns la dragii mei din Leu. Dragilor, voi 2026 ce credeți că o să faceți? O să luați acea hartă a comorii în mânuță și o să urmăriți cursul. E un mod frumos de a spune, dar zodia Leu, dragilor, este una din semnele cu cel mai mult potențial pentru 2026. Și puteți să o luați ca strict punctul meu de vedere personal. Timpul ne va spune cine are dreptate, dar din punctul meu de vedere, faptul că Jupiter intră în semnul vostru la jumătatea anului și până la jumătatea anului 2027, asta ție îți aduce o expansiune de viață și de foarte multe scopuri mărețe, aș spune. Provocarea lui 2026 pentru voi, dragilor, vine cu un Pluton care, într-un fel sau altul, te va înfrunta așa și te va provoca să, cum să spun eu, ori să dea toate măștile jos, dar te va obliga, vrei nu vrei, să te conectezi cu propria ta putere, aia reală, aia autentică. Asta ar fi provocarea importantă pentru 2026, pentru voi, dragilor din Leu. Care sunt așteptările sau cu ce speranță vine 2026 pentru voi? Dragilor, puteți să vă faceți deja o rută clară către acea comoară, care poate să fie personală. Gândiți-vă că acest an este o investiție folosindu-vă de propria voastră vocație, de propriile voastre abilități, dar într-un mod foarte serios și foarte creativ. Și atunci puteți să găsiți comoara. Iată, ne ajung și la dragii mei din Fecioară. Ia să vedem ce le aduce 2026, din punct de vedere astrologic, desigur. Pentru voi, dragilor, se pare că anul acesta va trebui să renunțați la un anumit control. Uranus vine pentru a vă opri. Pentru a vă opri din a vă neglija pe voi înșivă. Prin a vă transforma și a spune, știi, acel copil bun, perfect, trebuie să se transforme. Trebuie să se rupă, trebuie să lase loc unei libertăți autentice. Cumva este un an în care se transformă Omida în fluture. Provocarea lui 2026 pentru voi, dragilor din Fecioară, este aceea de a accepta, în primul și în primul rând, că nu puteți controla totul, iar perioada de eclipse vă va învăța să fiți fluizi. Este un foarte bun moment
să puneți aceste lucruri în aplicare. În 2026 este un bun moment în care nu trebuie neapărat să controlați situațiile, să controlați poate anumite persoane, anumite relații, să ieșiți din acest corset în care ați stat poate destul de multă vreme și să deveniți voi cei autentici, să vă recăpătați această libertate autentică. De asemenea, acest an pentru voi aveți șansa să descoperiți că puteți fi la fel de nebunatici și de liberi atât cât este nevoie. Este un an care va genera alianțe în care voi nu veți mai juca un rol secundar. Am ajuns și la dragii mei din balanță. Să vedem. Anul 2026 este un an în care va trebui să faceți chiar o balanță între legăturile reale versus aparențe. Acele legături care aparent sunt reale. Adică, ca să fim mai exacti, să faceți o diferență între ce este real și ce este fals. Așa, ca pe înțelesul tuturor. Avem un Saturn și un Neptun în zona de pereche pe casa 7-a, care ce face? Vine să dezmintă relațiile tale. Deja cumva nu mai este vorba că să faci lucrurile decât pentru a da bine în fața celorlalți. Provocarea lui 2026 spune așa: nu te pierde pe tine însuți doar pentru simplu motiv în a face pe plac altora. Încetează să mai cauți validarea din exterior. Asta e provocarea lui 2026 pentru voi. Ar trebui în acest an să vă înconjurați de acei eroi care te inspiră, de acele persoane care te ajută să construiești situații, lucruri în viața ta din acel adevăr intern. Pentru că dacă o vei face, vei găsi o recoltă enormă și vei putea face în acest an legături importante de suflet, reale, adevărate. Și uite cum am ajuns noi și la zodia Scorpion, pentru scorpionii mei dragi. Dragilor, 2026, ce să vezi. Este adevărat, este un an cu energie 1, dar despre asta vom discuta la lecturile pentru fiecare zodie în parte. Dar până atunci, haideți să vedem. 2026, ce să vezi? 2026 vine cu energie inepuizabilă. De ce? Pentru că veți avea pe Marte, guvernatorul vostru, sau mai bine zis unul din guvernatorii voștri importanți, în mers direct aproape tot anul fără niciun fel de retrogradare. Asta e ca și cum ei spune unui marinar: dom'le, vezi că ai vântul la pupă, mergi constant pentru că vei avansa. Și voi la fel, dragilor, se pare că anul ăsta, într-adevăr, veți avea șanse, veți avea ocazii să avansați în viață, având tot ceea ce vă este necesar. Provocarea cu care vine 2026 pentru voi o aduce Pluton în zona Căminului, care, din păcate, și nu o face cu răutate, nu i-o luați în nume de rău, dar Pluton, săracul, vine și începe să tot scoată scheleții din dulap, începe să tot răscolească într-un trecut pe care tu îl credeai încheiat, dar el de fapt nu era. Și o să vă puteți trezi, nu știu, cu acea necesitate de a recicla ceva din trecut pentru a putea avansa. Pentru că dacă nu o veți face, atunci e și cum dacă ai vântul la pupă și îți umflă pânzele și zice: hai, da, merge înainte, dar dacă cumva vei continua să lași lucruri din trecut care vor apărea, e ca și cum, imaginați-vă pe Pluton, un pradel de ăsta mic, așa, care ți intră în șifonier și uite așa îți face, cum face găina în paie, așa, și scoate tot de acolo. Lucruri pe care tu le credeai cumva
Orică le-ai tot întârziat și nu le-ai rezolvat, orică, nu știu, ai gândit așa că ele sunt rezolvate, dar de fapt nu sunt rezolvate. Așa că, dacă ar fi să generalizez, aș spune că trecutul, într-adevăr, îți poate crea probleme în acest an, dar nu ceva ce nu le poți rezolva. Că vor apărea persoane din trecut, relații din trecut, situații neîncheiate din trecut. Sunt mai șanse să-ți apară de-a lungul acestui an. Rezolvă-le ca să te eliberezi. Pentru că este un an important. Este un an important. Ce aș mai putea să spun, și asta pentru dacă nu o faci, din păcate te poți bloca și nu poți avansa. Ce ar mai fi de spus? Faptul că veți dispune anul acesta de o capacitate creativă imensă. Veți avea parte de transformări cu o intensitate emoțională extraordinară. Mai ales când vorbim de planuri, când vorbim de proiecte concrete și mai ales proiectele către exterior. Și mai ales pe casa 5-a. A spune că mulți dintre voi se pot împăca cu propriilor copii. Alții, în general, veți avea o anumită satisfacție în urma propriilor voștri copii în acest an sau veți avea o satisfacție, veți duce la bun sfârșit ceva important care pe voi să vă facă mândri, să vă facă să vă simțiți speciali. Iată ne ajung și la dragii mei din Săgetător. Anul 2026 pentru voi este anul în care proiectele se lansează la apă. Se pare că după un timp în care tu ți-ai revizuit foarte bine acele umbre, acele lucruri neplăcute, Jupiter acum te îndeamnă să te desprinzi. Încă este adevărat, cam în a doua jumătate lui iulie din 2026, este un an foarte bun pentru antreprenoriat, pentru a întreprinde ceva autonom, pe cont propriu. Da? Din a doua jumătate a anului. Provocarea lui 2026 ar fi bine să realizezi că trebuie să încetezi în a mai scoate mereu vechiul sau trecutul la suprafață. Că dacă tot începi și scoți, azi mai scoți o rufă din trecut, mâine mai scoți o situație din trecut, poi mâine mai scoți o relație din trecut. Cumva, dacă continui așa să acumulezi trecut, nu va mai fi spațiu pentru lucruri noi, pentru ce va urma să vină. Și asta este provocarea lui 2026 pentru voi, dragilor. Nu vă mai legați de trecut, nu vă mai întoarceți de fiecare dată la lucruri din trecut. Aș mai spune că e posibil ca în acest an asociații voștri, perechea voastră, posibil să acționeze chiar și ca activatori, care să te împingă așa, să te împingă să cauți acel sfânt graal al tău, acel lucru important, acel lucru de neprețuit pentru tine și să o faci cu foarte mare optimism și cu foarte mare credință. E ca și cum vor fi persoane în jurul tău pe care le vei simți sincere și care efectiv, de cât vei vrea să te întorci în trecut, te vor împinge. Dar bine, acum trebuie să depui și tu un pic de efort, da? Și să renunți un pic la atât de mult trecut. Nu te îmbrăca în trecut. Am ajuns și la dragii mei din Capricorn. Dragilor, voi, 2026, pentru voi, e marea eliberare. De ce? Păi anul 2026 vine cu vești bune. Pentru că
cumva iese Saturn din Pești și nu îți mai respiră în ceafă. Se pare că vei începe un nou ciclu de 20 de ani, dragilor din Capricorn, dar cu o senzație de libertate, de am scăpat. Eu aș mai zice că provocarea lui 2026 pentru voi este aceea de a înceta să fii, cum să zic eu, acel personaj mitic, acel atlas care ține cerul, da? Care se încarcă de problemele tuturor. Este momentul să nu te mai încarci, mai ales de ce nu îți aparține. Chiar este un an bun să faci acest lucru. Asta e provocarea lui 2026, iar în ce privește așa per general, se pare că este un moment bun să-ți construiești propriul tău cuib, să ai acea rețea de ajutor, da? De a-ți forma acele legături cu care într-adevăr să te poți întrajutora în caz de necesitate, și asta mai ales din cauza lui Jupiter, care intră în casa 7-a și e pregătit să te ajute și în așa fel încât să-ți permită să și primești, nu numai să dai. Iar casa 7-a, trebuie să vă spun că e casa care reprezintă societatea, care ne vorbește de cum ne relaționăm cu ceilalți. Da? De asemenea, trebuie să vă spun că și căsătoriile sunt foarte bine, căsătoriile, asocierile legate de muncă, da? E posibil chiar și cu inamicii tăi să cam să potolească lucrurile în acest an 2026. Dar pentru asta, așa cum am mai spus, provocarea anului este aceea de a înceta să mai te încarci de problemele altora, care nu ți aparțin și nu sunt ale tale. Am ajuns și la dragii mei din Vărsător. Dragilor, 2026 pentru voi se pare că în sfârșit se poate materializa o utopie, adică se poate materializa ceva la care poate nici nu v-ați fi gândit, poate credeți că este imposibil de materializat, de realizat. 2026 pentru voi, cel puțin din punct de vedere astrologic, vine cu cei doi regenți ai tăi, Saturn și Uranus, care schimbă de semn, iar asta simbolizează că cumva tu vei trece de la acea lume cu idei fixe la acțiune, frate, la acțiune concretă. Se pare că lumea are nevoie de fapte și nu doar de teorii. Da? Cu asta vine guvernatorii tăi, Saturn și Uranus. Provocarea lui 2026 pentru tine este aceea de a nu aștepta ca totul, Doamne, trebuie să fie totul perfect pentru a te putea lansa. Pentru că niciodată nu o să fie perfect și atunci vei tot amâna și vei tot amâna. Cumva mai bine este să faci ceva decât să tot aștepți să fie super perfect. Da? Așa că a face, sau mai bine zis, a fi executat, a fi făcut, aceste două verbe vor fi mantra ta, vor fi ghidul tău în acest an. Nu există, stai că aștept, că nu e momentul oportun, mai învârt, nu există. Anul ăsta te provoacă. De multe ori e posibil să nu-ți dea de ales și să spună, știi ce? Eu nu stau după tine, îl faci acum. Nu mă interesează cum. Îl faci acum și tu trebuie să-l faci. Pentru că probabil nu o să ai încotro. Așa că, așa cum bine am spus, este o provocare într-adevăr în care efectiv te vei trezi poate că vei materializa tu însuți. Vei materializa un lucru pe care, dacă te întreba cineva, spuneai, n-are cum, că eu m-am gândit, ideea e bună, nu e rea. Dar ce știu eu când o să fie momentul potrivit? Anul acesta nu va exista acest moment potrivit și va trebui să acționezi, vrei, nu vrei. De asemenea, se pare că totuși sunteți foarte inovatori,
Iar ideile voastre cumva, neapărat că trebuie, dar chiar vor avea acel potențial de a se converti în realitate. Dar de asemenea să știți că vine e foarte provocator pentru voi 2026. De ce? Pentru că spune așa: domne, bun, ideile tale sunt bune, au potențial, se pot converti și în realitate, dar cum? Să ai curaj să le faci și publice și să le faci și să le pui și în practică, să le și execuți. Adică nu este de ajuns decât să vii cu ideea în sine, indiferent cât de bună ar fi ea. Trebuie să te implici din punct de vedere activ, să le execuți, să le arăți lumii: uite, le-am făcut. Este un an în care, dragii mei, nu mai există loc de teorie, există loc de practică și acțiune. Este, într-adevăr, destul de agitat, dar să nu uităm că, din păcate, mai avem de așteptat încă vreo 18 ani cu Pluton în zodia voastră, așa că asta aduce transformări. Și în sfârșit am ajuns la dragii mei din Pești. Dragilor, 2026, voi sunteți protagoniștii anului 2026, voi și zodia Berbec. Se pare că sunteți o zodia în care furați mai mult protagonismul berbecilor prin Saturn. Prin Saturn, care într-un fel sau altul te eliberează, iar Neptun iese din semnul tău după 14 ani de nebuloasă. Așa că îți vei recupera claritatea, îți vei recupera puterea. Iar provocarea lui 2026 pentru voi, dragilor, este aceea de a-ți asuma în sfârșit acel rol esențial pe care ți-l dă Neptun într-o epocă a inteligenței artificiale. Voi dețineți o superputere care nu este tehnica, este umanitatea. Provocarea pentru voi, îmi cer scuze, deja am vorbit extra, nu știu cât am vorbit pentru acest video, dar nu-mi pare rău și sunt la sfârșit și nu mă las pentru că vreau să termin, doar că îmi cer scuze că efectiv simt că mă râcăie pe corzile vocale, pe laringe. Deci, dar asta pentru că am vorbit foarte mult. Dragii mei, e anul 2026 pentru voi. Voi sunteți cei care aveți această superputere, care nu are nicio legătură cu tehnica, aceea a umanității. Voi sunteți purtătorul de cuvânt al empatiei. Deja, cumva, barajul l-ați construit deja. Aveți capacitatea să vindecați doar, poate, cu prezența voastră, cu calitățile voastre care n-au absolut nicio legătură cu tehnica. Trebuie să vă spun că 2026 va fi un an în care, într-adevăr, tehnologia își va lua un avânt fenomenal. Fenomenal. Și asta nu înseamnă că neapărat va fi numai bine. Și cred eu că importanța voastră și protagonismul vostru în acest an 2026 este că voi, prin aparenta slăbiciune pe care o văd alții la voi, de fapt, anul ăsta vi se arată aceste calități. O mașinărie, o inteligență artificială nu poate arăta empatie, nu poate arăta iubire reală, nu poate arăta o hipersensibilitate așa cum voi o arătați. Voi aveți un talent special în a ajuta pe cei aflați în nevoie, ceea ce o mașinărie
o entitate tehnologică nu o poate face. Mai ales că voi aveți și un mod foarte ușor de a vă aborda, de a permite altora să... Aici vine și slăbiciunea voastră. Tocmai pentru că sunteți ușor abordabil și vă deschideți foarte mult și sunteți empatici și suferiți cot la cot cu ăla care vă povestește ce vă povestește. Dar... vă încerc mii de scuze. Dar anul 2026, dacă e să mă întrebați pe mine și cum văd eu din punct de vedere astrologic, calitățile voastre non-tehnice sunt aurul viitorului. Așa că țineți-vă de el. Și cu asta chiar am încheiat pentru că simt că nu mai pot să vorbesc, voi tuși în continuare. Dar oricum cam atât am avut de spus pentru voi, dragilor, din Pești. Dragilor, am ajuns și la sfârșitul acestui videoclip. Eu sper că v-a plăcut, sper că ați învățat lucruri inedite, lucruri interesante și am încercat să îmbin atât astrologia cu un pic de numerologie și desigur cu tarotul. Așa că urându-vă un an 2026 minunat, mi-au rămas bun de la voi. Cu siguranță o să fac și lecturile pe fiecare zodie în parte, dar acest videoclip am vrut să-l fac în mod special, chiar dacă nici n-am idee acum, o să văd când o să închei, câte minute are, cât de mult am stat. Cert este că să mă resimt din punct de vedere al vocii, dar nu-mi pare rău, așa că vă urez toate cele bune și sărbători fericite tuturor. Să fiți iubiți, dragii mei!